amplificăm sunetul. Right. 20. Mi-aduc aminte de voi. Până în spate. Ha. Mi-aduc aminte de voi. Ăștia din rândul 1 sau 2 în special. Mâna sus până în spate oricum. Sunt genul de om educat, dar nebun de fapt la cap. Bine invitat la party-ul tău, fie el privat. Știi că mă bagă, mi se forțat să mă schimb vibe-ul răsuflat. Plănuiam de mult atentat, mâinile sus cu mâinile turnat. Mi-aduc aminte de voi, ăștia de rândul 1 sau 2. Adevărați eroi, când dansați se pleca sau goi. De la șuie de cât respect, dați ascultă încă de la soundcheck. Înainte să vă dedic cu 2, ce? Soundcheck, microfonul e suspect. Fiu direct, s-aude sau e perfect. Soundcheck, microfonul e suspect. Aruncă mâna sus dacă auzi ceva corect. Soundcheck, microfonul e suspect. Fiu direct, s-aude sau e defect. Soundcheck, microfonul e suspect. Locul de turnat, aruncă mâna sus urgent. Pune-le la stele. Pune-le, mă. Bigga, Biggie Man. Pune-le, nu de altceva. Da. Sunt genul de om educat, da. Nebun de fapt la cap. Bine invitat la party-ul tău, fie el privat. Știi că mă bagă mic să forțat să mă schimb vibe-ul răsuflat. Plănuiam de mult atentat. Mâinile sus, grupurile de turnat. Mâinile sus. Ține-le acolo. Șuie paparuda de turnat toată piața. Soundcheck, microfonul e suspect. Fiu direct, s-aude sau e defect. Soundcheck, microfonul e suspect. Aruncă mâna sus dacă auzi ceva corect. Soundcheck, microfonul e suspect. Fiu direct, s-aude sau e defect. Soundcheck, microfonul e suspect. Locul de turnat, aruncă mâna sus urgent. Pune-le, iau. Pune-le la stele. Iau, pune-le, he. Pune-le. Sus, mă. Atât de sus, mă. Din cauza asta verificăm sunetul prin toată țara. De la stânga la dreapta, din față până în spate. Se aude bine?